Răzvan Beznea. Răzvan? Răzvan Beznea este născut în Toronto și vine dintr-o familie de români. Cu o tehnică deosebită, talent și pasiune, tânărul chitarist Răzvan Beznea studiază în momentul de față chitara clasică în cadrul Universității McGill din Montreal, sub îndrumarea lui Patrick Kearney. Răzvan a absolvit studiile de chitară clasică în anul 2018 la University of Texas in Austin, iar 2 ani mai târziu a obținut masterul în cadrul Universității de Stat din Florida, avându-i ca profesori pe Adam and Bruce Holtzman. Studiile lui curente se concentrează pe descoperirea și promovarea creațiilor muzicale mai puțin cunoscute ale compozitoarelor canadiene de chitară clasică. Să-l aplaudăm, doamnelor și domnilor, pe Răzvan Beznea! Primește diploma de la mine. Deci e o mare onoare să fiu alături de atât de mulți artiști. Doresc să le mulțumesc lui Johnny și Mihaela pentru organizarea acestui superb eveniment și pentru invitația lor de a participa. Aș dori să mulțumesc și lui Mircea Dragici pentru că m-a ajutat să mă integrez în Montreal și societatea română de aici. Vă mulțumesc pentru acest premiu și pentru că m-ați primit în comunitatea românească cu sufletul cald și brațele deschise. Noi vă mulțumim. Îți mulțumim, Răzvan, pentru tot ce Răzvan, faci chiar pentru dacă comunitate. tu ești născut în Canada, pentru noi ești tot român. Bravo! Mulțumim.